Bună, dragii mei, și bine ați venit pe canalul Să citim povești pentru mari și mici cu Dr. Croșet. De această dată vom asculta povestea Nedreptățile lui Miță. Nedreptățirea lui Miță. Pisicul Miță, Mițușcă, poate fi recunoscut de departe, fiindcă e tărcat și face tot posibilul să fie băgat în seamă. Toarce și nemângâiat, miaună chiar de nu-l tragi de coadă și se joacă la orice oră din zi și din noapte cu aceeași poftă. El este fiul lui Moni, pisica aia roșcată, foarte mândră de blana ei cu reflexe aurii, cum nu mai are nimeni în cartier. Miță nu are buletin de identitate, pentru că n-a împlinit nobila vârstă de 14 ani. Mai există și alt motiv. Cum să aibă buletin un pisic? Dana îl alintă spunându-i bouț. Nu-mi închipui de ce, fiindcă Miță nu are nimic în comun cu un bouț. Poți să cauți la el coarne cât vrei. Atâta i-ar mai lipsi coarne. Cine a mai văzut mâț cu coarne? Eu nu. Dar, cum și pisicilor le plac cornurile, și mie îmi plac, cu gem de coarne, ce m-am mai mirat când am auzit că există un instrument muzical care se cheamă corn. Nu pricepeam cum să sufli într-un corn. Dar să revenim la mățele noastre, la Miță, Mițușcă. Într-o seară, pe gardul de lângă bradul care crește, de fapt nu mai crește deloc, i-a convenit să rămână brăduț fără responsabilități, în fața casei, Miță s-a întâlnit cu Veronica. Pe Veronica o puteți recunoaște numai decât fiindcă, deși e domnișoară, nu se fardează, nu poartă blugi și, în general, sare. Este brotăceliță. Părinții ei se angajează vara la salva bal, pe baltă, și sunt foarte, foarte cum se cade. Ei bine, în seara aceea când Miță s-a întâlnit cu Veronica, fiți atent că pe strada lor mai e o Veronică, Veronica Brabete, dar asta e vrăbiuță și nu o lasă maică sa să converseze cu Miță. Parcă Miță de aia nu mai poate. Ce? Deși în seara cu pricina, Miță l-a auzit pe nea Costică hipopotamul cum se laudă că o să-i treacă o moțiune lui Nuțu, zebroiul care e șef la spațiile verzi, unde s-au vopsit băncile tocmai în mijlocul sezonului, deși au stricat blănurile vieții pensionari. Nea Costică e însurat cu tanti Carmen. Tanti Carmen e brunetă și foarte frumoasă, ca orice bărzăună. Au 3 copii, cel mai mare e un măgar, mereu dă cu copita. Mijlociul e miop, iar cel mic e filatelist. V-am spus ca să știți. Miță Mițușcă, auzind cuvântul acela, a înțeles că era vorba de o loțiune și imediat s-a gândit că el își fricționase pielea cu toate loțiunile existente în drogherii, ba chiar și cu unele făcute după rețetă furnizată de dromaderul ăla bătrân care vinde în piață fel și fel de buruieni și de rădăcini de plante naturale, doar i-o schimba părul, că prea era moale, ca la pisoii mici, mătăsos. A sărit de pe gard înaintea lui nea Costică hipopotamul și a miorlăit convingător. Nea Costică, vreau și eu o țirucă de loțiune într-o sticluță micuță. Dar nea Costică, speriindu-se, a făcut iute 14 pași înapoi, că era superstițios și nu-i convenea să-i taie calea o pisică neagră. Lui așa i s-a părut că Miță era pisică, nu pisic, și negru, nu tărcat, ceea ce trebuie spus e cu totul altceva. Și n-a înțeles miorlăitul lui Miță, mai ales că pisicul, fiind încă mic, pronunța destul de peltic anumite sunete. Așa că Miță Mițușcă a rămas fără loțiune și, în schimb, s-a ales cu antipatia lui nea Costică hipopotamul, care întotdeauna când aude de pisic
grohăie. Cine? Miță? Un holigan. Sperie pietonii. Ar trebui amendat și mutat disciplinar cu o tinichea de coadă. Moni, mama pisicului, a aflat și când l-a întâlnit pe Nea Costică, i-a zis-o de la obraz: Dumneata să nu-l mai vorbești de rău pe nedrept pe mița al meu, că te reclam. Mai bine ai avea grijă de copiii dumitale, că nu putem dormi în orile de liniște din cauza soției dumitale care bâzâie la ei cât o ține gura. Însă, degeaba, lumea a rămas cu impresia că Miță se ocupă cu speriatul pietonilor și toate astea numai din cauza unei litere. Mare păcat! Mulțumesc, dragii mei! Sper că v-a plăcut povestea din această seară și o să ne revedem și o să ne reauzim curând. La revedere!